domnișoara de onoare! Bonnie, ai primit un pachet? Oh, mulțumesc, mulțumesc! Bună! Sunt Lilibet! Hai să ne jucăm! Extinție! Nu din nou! Bonnie, gata cu ecranele. Bine! Am o vorbă cu tine, ciudato. Te rog, spune-mi, Lili. Noi jucăriile ne-am chinuit toată vara să o ajutăm pe Bonnie să-și facă prieteni. Da. Dar tu ai stricat Așa. tot. Nici măcar nu mă asculți. Eu ascult permanent. Vezi? Ascultă aici, noi jucările ne-am chinuit toată vara asta. Acum în spaniolă. Hai să vorbim despre noul film Toy Story 5. Mai exact, Toy Story 5 o să fie este în ultimul timp în prezent, adică dependența de ecran. Eu zic că Toy Story 5 o să fie o franciză destul de interesantă adusă filmului original, așa că da. Dar acesta va apărea pe 6 iulie 2026 în cinema. Deci da, mai avem de așteptat.